Bravo, da. Ieva, acum Ieva, da, și pe ea, și pe ea. Frumos, tare, tare. Pământ de zăpadă, și te poți pe stradă. Și cu ochii din cărbune, nasul roșu din ardei, să nu poate apune privei, să nu poate convice. Bravo, foarte frumos, foarte frumos. Isabela. Frumos, tare. Sunt merg cu care merge casa în finale. Am prieteni. Una aici, frugări și multe furnici. Bravo, draga mea, bravo. Robert. Da, te rog, te rog. Este un nebunțuios. Din a intrat, mă confiam în care. Bravo, foarte frumos, foarte frumos. Vă mulțumesc, spune, vă mulțumesc, prieteni. Am mulțumesc, prieteni. Bravo, bravo, bravo. Rebeca, dacă vrei să ai lângă vecina, da? Ah, uite. În albă ie, eu cerul cel bochet, tremură în melancolie, că e prins într-un buchet. Și cuprinde între petale, cu patos nebănuit, cu buruza cu buline, ce-ntr-o clipă a adormit. Și visa că ghiocelul este fiul de crăișor, pentru ea găsit în straiul, proaspăt și strălucitor. Bravo, bravo! Frumoasule frumos, cine ți-a dat oare culorile ce ne-ai pus pe aripioare? Copilaș, drăgăraș, toți mi-au dat culoare. De la fiul ei jos, până sus, la soare. Roșul l-am împrumutat de la maci purpurii, iar galbenul l-am luat de la spicele aurii. Albastru de la cer senin, verdele de la pădure. Voios vor din floare în floare, eu ca o minune. Bravo! Locuitorii pădurii s-au strâns astăzi în Poiană, că doresc să își împartă grijile pentru ea. Morcovii aduc eu, îi am strâși deja, zise Rică Iepurică cu plănița lui Denea, veverița spune-ndată. Am și eu un sac de alune și-am rugat pe Surioara mai multe să adune. Ursuleții s-au adus dulceață de flaci, să aibă pentru la iarnă prieteni dragi. Albinuțele și ele aduc borcane cu miel. Mistreții au adus ghinda, ceaiul bun să fiară. Frigul să nu îi cuprindă. Sunt în mare grabă. Uite, vezi ce armonie! Iarna să tot vină, că acești prieteni buni au cămara plină. Mulțumesc!